Este ora 5, de grab vine și Leada, dar noi continuăm jocul. Ce e, unde, cât? Mă duc să conduc mai departe joaca. Hai! Domn Ghenadi. Da, domn primar. Domn Ghenadi, ia să-mi spuneți. Da, voi ați fost vreodată în Turcia la Ultra All Inclusive cu 5 stele? Eu nu. Da, eu da. Dar mă, tali ești primar. Aha. Domn Vyacheslav. Da, domn primar. Domn Vyacheslav, dar tu n-ai uitat și ții mâine. Mâine e duminică. Tu mâine ești cu rândul la vașei. Și iar e rândul meu. Eu sunt primar, eu am să mă duc cu vașele. Hai că mă-i duce. Șobole acolo. Dragi erudiți, stimați erudiți, wow! Împotriva voastră joacă Slavic din satul de alături. Dar întrebarea o filmat-o singur. Atenție la ecran. Ce faci, Clavfa? Filmez? Filmez! Bună ziua! Bună ziua! Da, aș fac Clav, că vorbesc eu. Eu știu că voi nu știți, dar Ștefan cel Mare, pe timpul lui, avea tare mulți prieteni. Și cel mai bun prieten al lui era asta calul. Cum îl cheamă pe calul lui? Catalan. Da, aș fac Clav. Întrebarea e clară, timpul a pornit. Hai, șuhne. Păi totuși cum îl chema aia? Ei, cum să știu? Hei, stală! Ceva, bine coași! Stală, e că stătie pe limbă, e spiană. Nu mai stai de brânză. Stai leacă, Borei doar la noi pe sol, pe storie. Ei, Borei, cum l-a chemat ca un Ștefan cel Mare? Катар? Și cu dânsul. Thank you. Uai, tu cum grăiești așa-și scrie? Des lua mai de la șeput. Dar și era acum. Chetro. Clucoil. Clemol. Aista. Clebol. Clefane. Ce să ascult până la capăt și tu ascultă. Atent și ies. Care totuși variantă? Albatros. Albatros. E bună varianta asta. Alcatras. Așadar, un minut a trecut. Cine va răspunde? Domn primar, noi ne-am gândit aici mult. Au fost tare multe variante și am ajuns la ideea că pe calul lui Ștefan cel Mare îl chema Albatros. Adică pe calul lui Ștefan cel Mare îl chema Albatros? Da. Da. Și acum răspunsul corect. Răspunsul corect este pe calul lui Ștefan cel Mare îl chema Catalan. Așa am zis. Stai, fac clau. Dar pe ce caset filmez? Tom și Jerry. E putut tu. Dar și nu știu, tăi! Păi, Borea, ia că tu e profesor de istorie, n-ai putut spui că a fost așa zapravcă? Las-vă-i, data viitoare să luăm revanșa.